Alright, ladies and gentlemen, și acum să chemăm pe adversarul său în colțul roșu. El vine tot din Constanța. Aplauze pentru David Pătru! Let's get ready! În colțul albastru, vârstă 22 de ani, 1,82 m, 75 de kilograme, cu un palmares de 4 victorii, una prin knockout din Constanța. Aplauze pentru Popa Fabian! În colțul roșu, vârstă 22 de ani, 1,84 m, 75 de kilograme, 5 victorii, 4 prin knockout. El este campion național de Kempo din Constanța. Aplauze pentru David Pătru! Doamnelor și domnilor, vor fi 3 runde, 3 minute fiecare. Arbitrul nostru de ring, Amamut Șenol. Succes! Haide, intrăm bine! Știți regulamentul? Ok. Tot timpul să fiți atent la comiziune, ok? Atât mă mișc. Intrăm bine, da? Ne simțim bine, da? Hai! Intrăm bine, ne simțim bine! Am muncit pentru asta, haide să văd! Arbitru, timp, prima rundă, luptă!
Luptă! Haide, haide, haide! Da, da! Hai tare! Haide, 10, 10! Da, da! 10, 10! Haide tare! Da, băi, da! Stop! Da, mă! Da, mă! Nu asta, mă! Șterge un pic. Timpul. Repriza a doua. Luptă. Haideți, voi! Da, da! Ia-l! Haide! Break! Hai, mă, ia-l la brațe! Haide, haide, aproape de el, intră în el! Ia, mă, drumul la brațe, aproape de el, mă, braț! Haide, mă, intră în el, mă! Haide, haide, intră! Da, intră! Da! Break! Haide, tot acolo, aproape, că nu mai poate, haide! Stop! Luptă! Break! Fabi, ia la brațe tu, că nu mai poți! Stop! Luptă! Stop! Da, mă, umeri cu toala! Luptă! Da, l-ai simțit, haide! Tot acolo! Da, că l-ai simțit, da! Hai, da, tot acolo! Tot acolo! Haide, tot acolo! Da! Și mă ridică toala, haide, ia vezi! Haide, mă, că nu mai pot! Hai, mă, Fabi, mă, că nu mai pot! Haide, haide, haide! Haide, tare, acum, haide! Da, haide, mă, Fabi, de tine! Nu, dai-o! Nu te mergi el! Haide! Da! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stai jos, stai jos. Stai jos, stai jos, stai jos. Scoate proteza. Scoate proteza, scoate proteza. Ok. Stai aici.
Încet, ușor. Alright, doamnelor și domnilor, câștigător pentru un KO în a doua rundă, colțul albastru, Popa Fabio. Ce lovitură! Ce lovitură! Fabi Kings Fighting Megidia, cum a fost? Vreau să mulțumesc în primul rând tuturor susținătorilor mei, antrenorului meu, Robert Mănicu, care este alături de mine de fiecare dată. Mă simt foarte fericit în această seară și vă mulțumesc încă o dată. Ne vedem data viitoare. Os! Ai avut un adversar care are un stil agresiv, mereu înainte, neînvins după primele două lupte în Elite Fighting Championship. Cum ai pregătit această luptă cu antrenorul tău, Robert Manicu? Într-adevăr, un adversar foarte tare, dar cum v-am spus și ieri la conferință, eu nu schimb stilul de luptă niciodată. Ăsta este stilul meu și cu același îl împart cu toată lumea. Felicitări, Fabio Popa!